Salut! Bine v-am regăsit la un nou episod din API Reacts. Astăzi vorbim despre lucruri interesante, despre Blinov, despre mașina automată de spălat Varroa și multe alte chestii pe care vă invit să le descoperiți în minutele următoare. Trei rame goale după diafragmă. De ce să nu le ții în magazie? Văd că deja le-a dat de mâncare până acum o punguță cel puțin. Da, populație nu prea pe rama asta și pare și o ramă mai deformată așa, ar fi mers scoasă din cuib, cred că din toamnă. Curios cum de nu există miere până în răț aici. O fâșie de 2-3 cm care este liberă. Să vedem. Aici au nevoie de mâncare serioasă și eu aș mai scoate prima ramă. Aș scoate-o. Ok, a început ponta. Asta ar merge scoasă. Ok, are puiet, atunci lăsată asta și scoasă a patra ramă, cea de lângă diafragmă. Și bineînțeles mâncare la greu. Se pare că nu o scoate. Și nici de mâncare. Cam puțin. Chiar puțin. Mai mult, că săracul ar vrea. Ce vreau să uitați dumneavoastră, cam câte albine bag față se duc o supraviețuire numai din Năvoișorului și câte au supraviețuit. Dacă privesc eu așa optometric, nu cred că sunt mai mult de 10, poate maxim 15%, habar n-am, poate nici nu sunt 15% albine bag probabil le vedeți și dumneavoastră. Deci, albinele astea bag vor ieși din celulă, ultimele ele în 25 septembrie. Și totuși, în momentul de față, vor reuși să supraviețuiască. Asta înseamnă că toate albinele carpatine pe care le vedeți acum în filmare, mai puțin alea 10% cât albine născute la sfârșitul septembrie și în luna octombrie. Din punctul meu de vedere, în ultimii 3 ani, hrănesc familiile din septembrie până în 10 octombrie, august a devenit luna septembrie, iar a crește familii după vechi de reguli și după vechi climă, o să ducă la situația de față. Deci, câte albine au apicultorii în momentul de față, au, dacă se păstrează aceeași dinamică ca și la mine, deci albine care cresc în septembrie, chiar vor muri. Și nu vom mai ajunge în momentul de față să populeze destul. Și atunci, ca să ai albine semnificative pentru iarnă, clar, dacă albinele cresc în septembrie și chiar în octombrie, acestea trebuie susținute prin hrănei cu proteină și cu adică proteină proteică sau sirop sau și siropul promotor L. Dintre altfel, nu-i comună de albine sau absolut deloc. Deci pur și simplu, acum când văd, dacă nici 10% nu sunt albine vacă. Și cum spuneam, în mod normal, după vechile reguli, să punem cresc albine care se nasc în luna septembrie, iernează-le. Colegul face o analiză așa, dar doar la ochi, spunând că a schimbat regina, au început să iasă albine Buckfast și cu toate astea ele au murit și s-au păstrat cele de dinainte. Dar ne zice de un 10% așa ochiometric, păi poate mai sunt albine la fundul lăzii, tot așa colorate. Greu de zis. Iar cu crescutul puietului, da, ok, există puiet acum poate și la sfârșitul lui septembrie, dar nu mai sunt rame bătute din margine în margine de puiet. Sunt, nu știu, o palmă, două, pe 3, 4, 5 rame puiet. Nu mai
e aceeași cantitate de puiet și să zici că da, mă, toată albina din stup, săraca s-a epuizat să crească puietul ăla care nici ăla nu este viabil. Da. Vedeți ce bine astea, deci astea zicimile ale noastre, tot făcute în 2 septembrie. Ăsta cred că a primit 7 sau 8 hrănitoare de 3 litri, pe lângă fructa proteică, cu sirop, cu promotor, mai degrabă probabil 8 hrănitoare, adică săptămână din săptămână până undeva 10 octombrie, albinele astea. 8 hrănitoare de 3 litri. 24 de litri de sirop, plus turtă proteică. Nu știu în ce zonă, nu pare să fie o zonă de câmpie. Eu în câmpie dau maxim 10 litri, maxim 15 litri. Și au fost secete, au fost și aici 8 hrănitoare de 3 litri. Mi-e foarte greu să cred că s-a întâmplat lucrul ăsta. Dar e grav, la 400 de stupi. Da, nu știu. Da. Greu de crezut. Spre rușinea mea, e prima dată când dau de colegul acesta al nostru. N-am mai văzut modelul ăsta de stupi, tip copertă, sunt în pavilion și e foarte interesant cum se inspectează stupul acesta. Scoți o ramă, aici e o ramă și clăditoare și uite, frumos cu lanterna, miști, exact ca niște foi. Frumos se vede, pare un fel de multietajat, deși rama asta, cred că e mai mărișoară, deci două, și iernează așa. Acum văd că s-a suit în partea de sus, s-a localizat ghemul. Foarte, foarte interesant. Nu știu exact, dar bănuiesc că și l-a recoltat tot așa. Nu cred că poate să bage cumva diafragmă, dar interesant pentru un apicultor care nu mai vrea să stea să ridice de cutii și așa mai departe. Uite, frumos. Stai pe scaunel. Frumos. Aici cred că e doar jos stabilit cuibul. Se uită așa frumos în el. Foarte, foarte interesant. Și aici văd că mai are și unii afară. Orizontali, cred că sunt ăștia. Astea sunt rame puse la păstrat sau ceva. Dar foarte, foarte interesantă metoda asta. Chiar interesant. Proteina asta. Să știți că albinele acum cresc puietul din corpul gras. Din corpul gras și din ce mai au în stupi, din rezervele de păsări. Iar dacă nu se văd, nu se văd celule de păsări, să știți că albina și-a făcut rezerve de hrană în celule acolo și acolo. Nu știu dacă ați văzut vreodată, când dați la centrifugă, mai rămâne, chiar dacă nu se vede asta. Nu știu de ce a pus punga asta cu miere și peste diafragmă și peste o ramă care e în afara cuibului. De ce nu a pus-o centrat
pe cuib Iar dacă nu se vede păsărea, el e acolo... nu înțeleg. Dacă dați la centrifugă o să vedeți că e păsăre. Pentru că bagă jumătate de celulă cu păsăre, cu polen, după aia deasupra pune miere, o căpăcește. Și zici că nu există păsărea asta. Ba, da. Da, dar noi le știm pe toate. Noi deținem adevărul absolut. Albina ne-a spus nouă să facem drojdie de bere, să-i dăm drojdie de bere, să-i dăm lapte praf, să-i dăm nu știu ce baza acolo. Deci cam asta ne-a zis Albina. Băi, eu dacă nu mănânc lapte praf, să știi că nu mai dau miere. E cineva în comentariu că nu e stilul Blinov, așa. Dar ce este? Cum se face stilul Blinov? Chiar această cale l-a jucat respectivul să ne punem și un filmuleț cum se face stilul Blinov. Colegul a postat cu o săptămână înainte un alt videoclip. Ăsta. V-am zis din toamnă că lasă așa diafragma asta care zice că aplică stilul Blinov. Și ne uităm un pic. La ăștia în parc cald, întotdeauna s-a uitat la rama asta de aici. Pentru că pe aia o golește prima dată. Dacă tot l-am desfăcut. Iar mai aveam în cald, uitați aici a ajuns cu el la aproape sus. Dacă începe o apă, acolo rămâne. Și eu câte zile astea calde, am să-i aplic stilul Blinov. Da, deci amintește de stilul Blinov. Și ce face pe repede înainte, se uită pe rame, ție acolo pe două rame există puiet. Pe ultima ramă nu prea mai e mâncare, da? Ce vă spuneam, uite, asta pe partea asta a golită și mai avem un pic aici. Așa că eu am să iau o ramă. Și eu aș fi făcut, aș fi scos-o pe aceea și le-aș fi lăsat pe acestea doar cele 4 rame în cuib. Diafragmă și pus mâncare peste. N-aș aduce o ramă în plus pentru că nu e suficient albină pentru cele 5 rame. Dacă tot am scos-o, las 4. Ok. Bun. Așa da. O scoate pe aceea. Bun, lasă 4. Da. Și o gaură până diafragma asta pe aici și comunică cu ramele plate și așa eu îi formez un climat exact ca un cuib. Cam asta zice colegul că a aplicat tehnica Blinov. Tehnica Blinov se aplică de obicei primăvara, atunci când deja începe să se dezvolte cuibul și începe să aibă puiet destul de mult. Cuibul începe să vină nectar din afară și atunci izolezi 2-3, dacă e pe 3 rame puiet, izolezi matca pe cele 3 rame cu puiet existent. Ramele cu miere le pui de o parte și de cealaltă a diafragmelor, să aibă acces la mâncare, dar matca să poteze doar în cele 2-3 rame în care deja este puiet, până când le face practic dintr-un cap în altul și adaugi rame între diafragmele astea și așa menții cumva o temperatură optimă pentru a crește puietul în cuib în perioada aceea de primăvară, când mai pot apărea friguri. Ce a făcut colegul aici e doar o restrângere de cuib și cam atât. Nu poți vorbi de Blinov neapărat în momentul ăsta al sfârșitului de iarnă, pentru că în mod normal o aplici primăvara, când deja începe natura să ofere și polen și nectar, puțin, dar să ofere. Poți să o ajuți la rândul tău cu polen și cu
sirop, dar atunci izolezi doar ramele cu puiet, aștepți să le umple de la un cap la altul, tocmai ca să fie o populație suficient de puternică încât să-ți mențină temperatura optimă în cuib și să crească un puiet viabil. Deci de asta a primit colegul nostru un comentariu că asta nu este Blinov. Da, deci nu este Blinov, nu poate fi vorba de Blinov în perioada asta a anului și nu așa a făcut. Și să-i mai pun o pungă de miere, adică nu verific puiul. Ridic pur și simplu, iată aici au fost puse 3 pungi cu miere. Aici vedem tot Niște pungi, o pun aici, alimentare. așa. Asta le las aici, Colegul a observat că nu știu cât reușesc eu să și filmez. n-au avut, nu mai au mâncare suficientă și pune niște pungi cu miere. Mai puțină din centru și a rămas fără mâncare. Adică a rămas fără mâncare, ca să nu mai se vadă. Și De exemplu, este aici. interesantă la metoda asta, Și cu mâna aici. domnul zice că ridică doar atât păturica asta, pune mâna dacă simte că este totuși punga plină, înapoi păturica și trece la următor. Dacă Este turca, atunci simte că nu mai este turtă, atunci desface toate de la o parte materialele și apoi completează câte o cu miere. pungă cu miere. Toți au primit. Am zis că i-am verificat că nu a fost cald. Interesantă metoda și merge repede atunci când ai ajuns în faza în care trebuie să le dai Vedeți? miere, turte, e Deci asta perfect, nu le aproape 2 ori. perturbi prea tare. Ana și am zis că mai consumi chiar de multă, mai consume și din turcă. Hai să vedem, uite că aici am pus jumate, văd că gemul undeva la mijloc, iată destul de bine. Au consumat în proporție de 67%, cred că e o turcă cu nodevit, nu o să văd cântecare. V-am zis că ideal era să dau miere, însă, din păcate, miere nu am decât ce le-aș fi putut da atât. În rest nu am decât rapiță, ceea ce nu-i bun acum, și tot ce am. Colegul zice că are rapiță și că nu dă, că nu e bună, dar nu înțeleg de ce n-ar fi bună mierea de rapiță. Hai că vreți unul, n-am treaba lor. Deocamdată îi țină mai lăbătat, l-am împachetat, cine știe cât să un lucru benefic, pentru că Mai le împărțați și văd că sunt pe 4, 5, 6 rame. Asta înseamnă că sunt lăbărțați și îmi spune și că au miere, dar totuși au ajuns sus. Dacă au ajuns sus, înseamnă că nu mai au miere și văd că și consumă turtă. E bine că le pune pentru că se pare chiar au nevoie. Asta deja au consumat jumătate de kilogram. Da, de extins puietul, ce ne zice acest coleg, nu prea are unde să se extindă. O să fac acolo, fiecare face o palmă de puiet maxim. În perioada asta nu chiar așa de mult se poate extinde. Și ăsta, de exemplu, ar trebui adăugată turta, să aibă în continuare, odată ce a consumat-o pe toată. Dulcofruct Bean Nutrition Science, formule care pe lângă zahărul pudră clasic folosit în testele pentru determinarea nivelului de infestare cu parazit Varroa, mai conține și alte pulberi care asigură o mai bună eliminare a paraziților Varroa de caprină în timpul ciclurilor de tratament pe care le aplică acest sistem de tratament de deparazitare
Deci acesta este sistemul pe care l-am dezvoltat în ultimul timp. L-am testat cu rezultate foarte bune. Scopul inițial era să testăm eficiența tratamentelor cu pesticide, pentru că există o mare variabilitate și se preia cilindul, care se preia foarte ușor. E bine să se utilizeze un corp destul deasupra familiei în care s-au recoltat albinele. Se preia capacul și se scutură albinele. Albinele având piciorușele, aluminiu, acoperit cu zahăr pudră, nu au aderență, mai ales pe suprafețele. Vom adăuga zahărul pudră și vom aplica procedura de eliminare a paraziților de pe albine. În paralel, vom testa metoda cu zahăr pudră pe 50%, profit de faptul că albinele nu sunt excluse, ușor, facem rapid tratamentul, garantat. La momentul actual, cea mai mare parte din paraziți este în acest miez de păi. Deci facem tratamentul, acesta este deja tratat, mâine deja albina căruia, dacă folosește un astfel de dispozitiv de curat albina sau face operațiunea manual. Continuăm manual, deci, practic, merge foarte bine și manual. Este foarte important să fie aplicat. Acum, la început, ca să putem introduce zgomotul, deci a pornit, putem să mărim balansul. Deci 2 minute este suficient și garantat. Toți paraziții sau aproape toți paraziții vor fi împachetați efectiv în zahăr pudră de fapt și albinele. Deci la 2 minute își va schimba poziția, va trece pe... Deci dacă vrem să oprim, putem să oprim în orice moment. Acum și-a schimbat deja poziția, a făcut pe cernere, o să lăsăm pe cernere. Se vede pudra care se elimină, trebuie să fim atenți, pentru că zahărul pudră gândurat, nu este cules, poate să atragă albinele când sunt poziții de fructișat și atunci este bine să punem un capac despre instalație și mai ales când nu o folosim în pauze. Da, deci Institutul de Cercetare și Dezvoltare acum Dulcofruct ne propune un dispozitiv și până la urmă nu e de condamnat. Suntem 35.000 de apicultori în România, vreo 2 milioane de familii de albine și până la urmă cred că, nu știu, ăsta este nivelul apiculturii noastre din România, asta se cere și asta se oferă, o mașină de spălat automată, Varroa. Se spală Varroa cu ea și văd că domnul Siceanu folosește și complementar acea metodă de pensulare pe care cred că a fost patentată de Institutul de Cercetare ACA. Da, greu de zis. Probabil că există persoane care sunt dispuse să facă așa ceva la scală mică. Nu poți să faci la 100 de stupi așa ceva. Și nu știu dacă, de exemplu, va fi o metodă, domne, cel mai simplu e să faci cum fac maimuțele, de păduchești fiecare albină. Iei Varroa și o strânge între unghii și cu asta basta. Se poate ajunge și la lucrul ăsta. Dar, sincer să fiu, mi s-a părut o chestie, hai să nu zic pamflet, dar ceva de genul, totuși, mașina de spălat Varroa. Curios ce părere aveți și voi despre invenție, că nu e inovație, e invenție de-a dreptul. Da. Eu am rămas uimit totuși. Chiar nu m-aș fi gândit la așa ceva. Deci asta e, am înțeles, acum mai are o funcție de cernere, acum când e cu sita în jos, este cernerea lor. Da, se observă. Da.
Iată un aspect Și interesant. asta poate fi o La câteva ore de la metodă, dacă până la urmă suntem dispuși să facem orice, să avem niște albine sănătoase. Nu mai zic că, da, acum poate pentru test au fost lăsate așa de infestate totuși. Da, deci ați văzut mașina luminale se fixează mai greu pe paradise. automată de spălat Varroa. Mișcările care se revedește, care le face civilul de tratament. Vom La fel, rame multe după diafragmă, pe care eu nu le-aș lăsa. Puțin cam agitate albinele. Bine, am înțeles că e și vremea bună și atunci sunt, da, par ceva cam supărate, agitate. Rama aia eu aș scoate-o, nu e suficient de populată, asta, având în vedere și asta, cu siguranță pe ultima aș scoate-o. Ok. Mai e două rame cu puie din câte zice colegul. Da. Puțină populație pentru 5 rame. Da. Nu pare că are multă mâncare și, după cum vedeți, nici nu prea a consumat turtă. Da, după gustul meu la fel aș scoate o ramă și aici. Aș lăsa să fie tixit, să fie o aglomerație în cuib, să poate să țină deja temperatura. Și asta, deși pare că are mai multă mâncare decât cel dinainte, a consumat turtă mai mult. Da. Hai să vedem o inspecție. Cred că colegul nostru îi ține așa pe 10 rame, nu îi restrânge. Îi lasă să se așeze chem unde vrea el. Aici problema... foarte frumos, completează turta pe care a consumat-o. Partea consumată deja. La genul ăsta de a lăsa cuibul în voia lui e puțin periculos dacă nu ai suficientă hrană. Ar trebui în mod normal, ca să fii liniștit, să ai hrană pe toate cele 10 rame. Pentru că nu știi unde se așează cuibul, încotro se duce, cum se duce. Și e mai complicat. Și ajungi tot la genul ăsta că trebuie să-i dai turtă. Da, deci e al doilea, care e lăsat tot așa în 10 rame.
Am mai completat aici. Normal, altceva ce să-i faci. Ăsta, săracul, e cam. Foarte puțin să consume. Da. Da, e operațiunea care se solicită de a pune Să-i dau o sută mult mai mare, pentru că i-a fost prea mică și familia consuma prea mult. Da? Și, na, poate început puietul și el, ce să faci? Trebuie să fim pe fază, domnule. ok. Da, o jumătate e turtă bună. Asta tot un sfert. Cred că zgârcit. Adevărul că îmi zice că mi-a zgârcit. Începem scandal. Da. E ok, ce e nevoie. Uite așa de vericule. Unii consumă mai mult, alții consumă mai puțin. Dar în principiu... Da. Poate să mă întrebați de ce dau doar atât. Ok. Da, chiar. Ce nu-i dau salut? De ce? Am fost ani în care am băgat fructe, nu le-au luat. M-am învățat minte. Să nu dau la toată lumea. Având în vedere perioada asta, eu sunt sigur că chiar dacă le pui o turtă de 1 kilogram până începe nectarul în natură, o să o consume la cum sunt. Deci acum e doar manoperă în fiecare lună sau în fiecare săptămână sau la 2 săptămâni. Da. Mă uit și eu de prezentație și am zis dacă tot mă uit, să vă arăt și dumneavoastră care e situația. O să încerc scurt, repede, să nu descoper prea mult. Nu știu la ce a folosit diafragma asta așa puțin decupată. Colegul se uită să vadă cât a consumat, ce turtă, cum sunt. Se vede că e ceva mai frig. Da, dacă tot am umblat la el, eu aș fi fost de părere să îi completez totuși bucata aceea de turtă pe care a consumat-o. Cât vom dura aceste temperaturi? Până aici în spate, mai iau un pic de turtă. Să sperăm că nu o să mai dureze prea mult. Ah. Și aici a consumat-o aproape pe toată. Normal, pus alta în loc. O să mai urmeze perioadă de frig, că nu o să poți să umbli la ei și de ce să nu le dai să aibă în cazul în care deja au consumat-o. Altul în care a consumat, aici nu văd diafragmă, probabil că n-a mai avut colegul să-i mai pună, dar poate să stea și o ramă cu un rol de diafragmă, o ramă de cuib, dar foarte, nu mai are deloc turtă. Eu i-aș fi pus. Da.